Nu-s acasă. Unde ești? Bună ziua, dragi prieteni. Vreau să vă spun că astăzi am pierdut niște membri ai familiei. Am pierdut membrii. Alex, să facem o... Alex e în viață. Măta e în viață. Ăsta e un porc. Cristiana e în viață. Blană e în viață. Bâbâ e în viață. Nicușor e în viață. Maria e în viață. Dar unde sunt Horia și Bogdan? Tu în pula mea, unde e băgat Horia și Bogdan, mă, prostule, zi? Bă, au murit. Dani e în viață, Robi e în viață. Nu. Horia și Bogdan. Nimeni nu va ști ce s-a întâmplat. Cioli e în viață. Prins pe puterile mele, i-am adus la viață pe Horia și Bogdan. Da, bă, uite. Horia și Bogdan. I-am în inventar. Bă, Bogdan, ai auzit, mă? Am făcut recesământul. Bine, v-am respawnat acum, că na. Bine, ce-i corect a trebuit să vă omor, gen. Băi, de ce sunt atâtea chestii random în chestul care e cu miere? Ești ratat. Eu mă enervez, bă, Alex, câteodată să-mi bag pula. Vezi că e chest de miere și te duci și pui troll trophy. Da, mă, Bogdan, iartă-mă. Poți să nu... Uite-te și tu ce e în chestul ăla. Deci, vezi că e un chest care are doar miere și e pus lângă stupi și tu vii și pui troll trophy. Nu știu ce înseamnă asta, dar... Tot ce pot să zic este... Trofeu de troll. Aia ai pus în chestul de miere. Ai pus cap de troll. Tot ce pot să zic e... Îmi pare rău. Hai să mergem. Am zis, așteaptă o secundă, nemernicule. Fără suflet care ești. Aduci-mi o bucată de coul, am zis. Te rog frumos. Du-te și ia de la cuptor. Adu-mă aici. E bine. N-am pus deja în barcă. Că dracu, ești în capul meu. Ce dracu? M-ai dat afară din... What the fuck? Din ce te-am dat? Eu nici măcar nu... Gen, eu n-am dat să ies. M-ai dat tu afară. Și cum dracu le-ai pus în barcă? Hai, vezi că m-am pus în barcă. Ce? Hai, dă-i, văslești. Păi du-te tu. Păi vreau să mai scriu. Și eu. Păi dă-și tu drumul să meargă tu direct și... Scriem amândoi. Păi scoate și tu aici. Păi scoate-mi și tu de aici. Stai așa să mai scriu. Ia trage o leacă barca și poate se spawnează o abominație și să o bat și eu. Bă, Alex. Mm? O să-ți dau cârma. Că mă duc până la magazin să iau țigări și un suc. Gen, mă întorc în 5 minute, că e magazinul fix lângă mine. Hai, dă-mi cârma, cărmuiți și... Revin. Vezi să nu mă mori. Promit că nu. Nu o să fac intenționat. Through the gates of hell, as we make our way to heaven, through the Nazi lines. Viva Victoria!
Mamă, nu asta trebuie să se întâmple acum. Bogdane, vino, te rog. Vino mai repede de la țigările alea! Mamă, ce rapidă e să-mi bag pula. De ce e așa rapidă? De ce e așa supărată asta? Mamă, s-a dus la parc. La barca am... Bogdane! Nu! Pare rău. Pare rău. Pa, picior. S-a dus. Ai. Cred că am murit și Bogdan. Nu pot să mă duc să mă uit. Să aștept băieți ce se întâmplă. Da, cred că e mort. Nu știu să se întâmple asta. Cred că ai. Ce? Sunt safe în barcă? Nu. Deloc. Vorbesc serios. Păi că nu. Te-a luat o abominație în larg. Să mor tu. Vino mai repede, dracu, odată, că nu știu ce se întâmplă. I-am dat cuit că mai am 1 HP. Zi pe bune. Vorbesc serios. Deci m-am dat jos, am vrut să intru într-o mină și a venit o abominație. Chinion. Gen. Da, sigur nu voiai tu să bați abominația aia. A venit ea asta random, nu? Bă, s-a spawnat efectiv. Zi pe bune, că nu am găsit țigări și mai să mă duc la alt magazin. Nu te duce, lasă dracu țigările, vino înapoi, îți vorbesc serios. Ok. E grav, asta încerc să-ți explic. Ce prost ești. Bă, Bă, tu ești prost. bă, dă partajare, ce s-a întâmplat? Sunt mort. Fix acum am murit. Cum ai De murit? la un țânțar. Tu m-ai dus în plains? Nu, coaie, nu! De cum dracu ai murit de la țățar? Nu, ia, arată și mie, nu te-ai respawnat? Poți să-mi arăți unde ești? Hai că te descurci până acum. Pula locul, pula lungă. Draugărul mi la lungă. Bă, dar vezi că tu cam știi să joci, le pricepi. Dacă iau mobii ăștia să bată cu plains-ul, Bă, da, te aștept. Da, cum înnoți? Te vezi să te împușcă ea cât timp înnoți arcul, te fut. Acum o săgeată în ceafă-ți vine. Ah, hai că nu ți-a venit. S-a speriat și peștile. Mamă, să-mi bag pula cu... Săgeata pe la ceafă-i trec! bine vii! Gata, gata, așa se bate cu ea. Dogi, dogi! Gata, gata, se bate între ei. Țânțarul la ceafa ta. Mamă, ce a făcut țânțarul la schetul ăla, să-mi bag. Aoleu, Aoleu! Dă pula mea! Oh my... Vezi să te mai joci acum, vin să te ajut? Cu ce dracu să mă ajuți?